Hello la toată lumea! Mai vorbim încă o dată de unschooling. Why not? We have all the time in the world to learn, to live. Avem tot timpul fix doar pentru noi. Viața asta este cea mai frumoasă și cea mai liberă din punctul meu de vedere. O să vorbesc astăzi despre unschooling, mai aveți și alte episoade cu și despre unschooling, life schooling, word schooling, travel schooling and so on. Sunt foarte multe posibilități de a face chestia asta. Există infinite și nemaipomenite posibilități de inserție de informații și de a trăi cu o educație aleasă. Am deschis un alt articol, tot timpul merg pe chestii specifice, tot timpul merg pe articole puse de părinți care își povestesc studiile și impresiile și dau un sharing consistent, elocvent și nu doar de bun simț, care chiar poate să contureze viața altora. Homeschooling, unschooling and word schooling este un learning this life. Așa se numește, learning this life. Și zice așa despre unschooling, is a nutshell unschooling. So, in a nutshell, is not creating a school environment at home. It is where you follow the interest of your children. Rather than set grade level subjects and topics, it is not a lazy way of learning. In fact, parents need to be very involved so as to help directly. You are not relying on a curriculum. You need to be looking at resources and opportunities and support. It is not unparenting. Deci nu facem a valuable lesson, cum să spun, something unclear. Nu înseamnă word schooling și unschooling dacă dă mai multă responsabilitate copilului și dacă într-adevăr se oprește mult mai mult, se duce mai mult timp pe resources, deci pe searching, pe partea de creație, nu înseamnă că devii altfel decât un părinte chiar mai bun. Deci sunt foarte multe stereotipuri, sunt foarte multe chestii anapoda care sunt înțelese într-un mod total diferit și consider că lucrul ăsta ar putea să fie făcut într-un fel total diferit. Resumed, word schooling is a lifestyle of education that allows children to learn in a hands-on way from the world around them. Este foarte aproape de life schooling, word schooling și a vedea foarte mare parte din lume. Consider că este una dintre cele mai frumoase și mai importante și cele mai grele decizii. So, to wrap it up, uitați-vă la celelalte, deci sunt mai multe filmulețe cu și despre treaba asta, sunt foarte multe articole super drăgălașe și vă invit să vedeți la propriu prin ce trec oamenii respectivi și ce se întâmplă în viața celor care la propriu își hotărăsc viața altfel și o fac la propriu într-un mod diferit. So, you're welcome, citiți, informați-vă și cu siguranță voi reveni cu și mai multe și mai frumoase. Yes, thumbs up și likes și sharing sunt un must. Toate cele bune!